experiență a fost minunată. Am râs, ne-am distrat, am legat prietenii, am învățat incredibil de multe lucruri în această săptămână. Poate cât am fi învățat într-un an sau mai mult de practică. M-a inspirat foarte tare. M-am simțit foarte aproape. Vă mulțumesc pentru implicare și pentru emoții. V-am văzut pe voi ca niște colegi, nu v-am văzut ca ceva mai sus decât noi sau, nu știu, eu m-am simțit ca într-o echipă, m-am simțit parte din echipă. Aveam în gândul meu că o să fie ceva foarte frumos și s-a dovedit ca pe final să fie ceva minunat, care voi rămâne probabil toată viața și vă apreciez foarte mult. Să nu mai privesc totul atât de strict și de formal, să încerc să mă adaptez și să privesc lucrurile și dintr-un alt unghi. Workshopurile chiar au fost interesante, au fost, nu știu, mai mult decât niște workshopuri. E ca și cum am fi stat la o cafea și am fi discutat spețe. Ne-ați arătat că se poate și altfel, ce v-am spus și azi, ceea ce pentru noi contează foarte mult. Dacă îmi va mai fi vreodată adresată întrebarea ți-ai mai schimba alegerea pe care ai făcut-o la terminarea liceului, aș spune nu. Pentru că școala de vară mi-a arătat că am făcut cea mai bună alegere din viața mea. Sunteți mai mult decât o firmă de avocatură și, sincer, n-aș mai pleca de aici niciodată. Toată lumea asta ar arăta altfel dacă tot și-ar exercita profesia sau meseria cu pasiunea pe care ați arătat-o toți și toți invitații pe care mi-ați adus. Mi s-a părut că sunteți mai mult decât o familie și vreau să vă mulțumesc din suflet că am petrecut cea mai frumoasă săptămână din viața mea. Sunteți impresionanți și luptați-vă pentru ce știți voi că e bine, luptați-vă, fiți răzvrătiți, cum a zis Mihai. Eu chiar cred că minoritățile ajung să fie voci, iar meseria asta pe care o aveți este meseria potrivită să transmiteți valori. Asta mi-a adus un sentiment de bucurie enormă că putem să transmitem și avem cui să transmitem modul în care simțim noi că trebuie făcută profesia asta, ceea ce este minunat. Vă mulțumim că ați reușit să faceți asta. N-aveam nici cea mai mică idee despre cum am început școala de vară și cum eram luni la prima oră și cum aveam să terminăm și cu emoțiile astea așa, care se simt în voce și în sufletele noastre la sfârșitul zilei de vineri. E incredibil. Cu toții cred că am trecut printr-o transformare mai mult decât frumoasă. Minunat că dacă noi am premeditat să vă învățăm pe voi și să vă transmitem ceva, cred că voi nu ați premeditat să ne învățați voi pe noi atât cât am avut noi de învățat de la voi. Cred că ne-ați depășit așteptările mult. E o experiență foarte faină. Întotdeauna eu personal am adorat să cunosc oameni și să lucrez cu oameni. Probabil că în lunile următoare o să-mi iau o robă și să caut un barou din ăsta ilegal, clandestin, așa, în care să încerc să mă dau așa cu o profesie juridică, pentru că mi-a plăcut foarte mult atmosfera.